Dragostea asemănătoare celei a lui Hristos este lucrul de care avem cea mai mare nevoie pe această planetă. În parte, pentru că dreptatea ar trebui să o însoțească întotdeauna. Așadar, dacă dragostea este sloganul nostru, așa cum trebuie să fie, atunci, prin cuvântul Său, Cel care este întruchiparea dragostei, trebuie să abandonăm păcatul și orice formă de încurajare a acestuia în alții. Iisus a înțeles limpede, ceea ce mulți în cultura noastră modernă par să uite, că este o diferență enormă între porunca de a ierta păcatul, lucru pe care îl putea face cu o capacitate infinită, și avertizare împotriva tolerării acestuia, lucru pe care El nu l-a făcut nici măcar odată.